Salut! Bun venit pe canalul nostru de YouTube! Numele meu este Gino, iar astăzi voi prezenta tastatura de gaming iluminată Red Dragon Yaxa. Și acum, haideți să trecem la unboxing. Cutia tastaturii arată ceva de genul acesta și pe partea din față regăsim specificațiile principale. Cum ar fi? 26 de taste fără conflict, ceea ce înseamnă că putem apăsa 26 de taste simultan și ele vor fi înregistrate individual, fără niciun fel de conflict. De asemenea, mai avem 12 taste multimedia pe care le putem utiliza folosind combinația Function plus de la F1 la F12. Iluminare în 7 culori, ceea ce este întotdeauna un lucru bun. 5 taste programabile care se regăsesc pe partea lateral stângă a tastaturii. Tastele WASD și tastele direcționale pot fi înlocuite, putem să le schimbăm locul în cazul că ne dorim acest lucru. De asemenea, tasta Windows poate fi blocată, ca în cazul în care vă jucați și apăsați din greșeală pe tasta Windows să nu fiți dați afară din joc. Mai avem un conector USB aurit și un cablu îmbrăcat în material textil. Și în cutie găsim manualul de instrucțiuni, care este unul destul de stufos. Da. Avem toate informațiile de care am putea avea vreodată nevoie în acest manual de instrucțiuni. Hai să strângem înapoi. Nu de alta, dar probabil o să avem nevoie de el și mai încolo. Și îl punem deoparte. Și acum haideți să scoatem tastatura din cutie. Tastatură care vine ambalată destul de bine. Nu se poate treaba asta? Nu? Aparent nu se poate. Avem și un cablu aici, care este și el prins. Și haideți să scoatem din cutie tastatura. Opa! O punem pe masă și să scăpăm de cutia asta de carton și revenim imediat. Și acum că am reușit să conectăm tastatura la un calculator, haideți să aruncăm o scurtă privire asupra ei. Pe partea lateral stângă avem butoanele macro, care sunt cu roșu. Restul tastaturii este neagră, este de un negru mat foarte frumos. După câte văd, avem un buton dedicat iluminării, care schimbă culorile de iluminare, și prin comanda Function plus Page Up sau Page Down putem seta intensitatea iluminării. Comenzile multimedia, după cum v-am mai spus, le activăm prin tastele Fn plus unul dintre cele 12 F-uri și cam atât am să vă spun despre funcționalitatea acestei tastaturi. Haideți să facem un scurt typing test și să vedem cum se aude. O să tastez câteva chestii. Și în rest, pare fi foarte interesantă. Comenzile macro de pe lateral stângă a tastaturii chiar sunt interesante, mai ales în momentul în care vă jucați jocuri MOBA sau, știu eu, MMORPG-uri. În caz în care vă doriți o tastatură de gaming accesibilă, Red Dragon Yaxa este o soluție deosebit de bună, deoarece este o tastatură cu membrană, simplă și rezistentă, ce beneficiază de iluminare și taste macro. Acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă invit să verificați descrierea pentru mai multe informații și linkuri utile. Nu uitați să vă abonați în caz în care nu ați făcut-o deja și noi ne vom revedea cât de curând. O zi mai bună vă doresc, la revedere!